lăsați considerați, vă rog, dar să lucrează pe la Orșova și... Să fiți. Haideți, cu aici. Aici e bine? Și acolo. Acum ne sugerați, nu? Imediat, mă vine un calciu. Da, putem. Eu am întâlnit. Nu, e drept. Eu sunt în culpă, nu dumneavoastră. Dar ce scuze să lucrează la Orșova, e coada până în Poplet și invers în partea cealaltă. Să vedem. Eu în momentul opus să mai negociem pentru întârzierea dumneavoastră. Da, sunt dispus. Deci dumneavoastră sunteți chiar din draft domnul Flavius, da? Nu, eu sunt directorul societăților și am venit să expun punctele de vedere. Sunt CEO-ul companiei. Da, îmi dați un nume, că trebuie să Șerban Florin, sigur că da. Da. De la București veniți. Da. Păi ați prins autostrada, că acum e mai ușor. Da, ușor, a fost foarte mult ieșitul din București. Am estimat 25 de minute și am făcut 50. Și de dimineață? Da, de dimineață. Dimineața să intre el. Și la ieșire. Și Expresul nu-i bine din Expres? Da, pe Express să merge bine. Până la centura la Crău să merge bine. Deci, am parcurs ora trecută un pic. Formal stopat ședința așa foarte bine, probabil că era necesar să participați dumneavoastră sau un reprezentant. Sunt câteva aspecte E filmată ședința? Da. Da, trebuie să cereți și mie acolo. Da. Nu e așa, știți, noi la fiecare ședință Da. Sunt câteva aspecte care și eu vreau să cer lămurire și Consiliul Local vor să cer lămurire și avem și o... Mă așteptam să fie invitat mai devreme la cealaltă ședință și atunci copilul era deja trecut. Nu suntem lămuriți și tocmai de aia o să încercăm să parcurgem. Forma juridică mai mult sau mai puțin mi aparține, forma juridică dată de avocați, în schimb, pentru ce este tehnic și așa mai modificat la locul doamna secretarul le-a considerat fiind... Nu, să lămurim. Deci domnul sau cineva din societate mi-a comunicat în cursul zilei de ieri, așa, drafturile modificate din punct de vedere al condițiilor de formă, că erau cuvintele adunate. Nu am scos nimic din ele, tocmai ca să discutăm pe draftul care l-ați prezentat. Nu, n-am modificat. Deci am revenit la ce am amânat. Da, am vrut să mă refer pentru că e parcurs de tine. Am parcurs și eu îl modificasem un pic pentru ședința anterioară, dar mi se pare corect în prezența domnului să modificăm acum dacă e ceva de modificat. Deci e pe draftul prezentat în soluția, da? Discutăm despre condițiile generale și după aceea decidem. Bun. Președinte, cine... Domnul Ion? Eu. Așa, și acum... Începeți dumneavoastră, încep eu care Dacă vrei, uite aici. Noi avem așa o nelămurire și nu suntem de acord, în primul rând, cu articolul de cumpărare după ce se termină investiția. Da, vrând, acel articol este obligatoriu preemțiune. Dacă dumneavoastră odată, la un moment dat vreți să vindeți, dreptul de preemțiune asupra vânzării imobilelor la prețul sigur stabilit. Dacă o fi vreodată cazul la mine. Corect, dar noi nu vrem să-l vindem. Nu vrem să-l vindem, dar nu vrem să apară... Există cel de preemțiune care este obligatoriu. Da. Cel va fi notat sub condiția dacă vreodată se va vinde. Da. Articolul se poate modifica. Articolul se poate modifica, dar el ca drept de preemțiune el trebuie să rămână. Și dacă la notar veți merge, vă spun același lucru. Da, conform ordonanței 57 pe 2019, la articolul 264, aveți constructorii de bună credință. Dumneavoastră construiți și aveți dreptul la promisiune să cumpărați. Da, este adevărat, dar trebuie să fie menționat. E menționat.
Nu, vreau să fie menționat expres. Nu, să vrem să scoatem de acolo. Noi am plătit și s-a vândut terenul așa. Păi da, Ei, dar avem un consiliu slab și să vând terenul. Se vinde. nu puteți să vindeți terenul fără acordul Consiliului Local și fără... S-a vândut și fără evaluare fără o tărere de consiliu. Am înțeles, atunci... Dacă Trebuie să găsim o O soluție, soluție să-l scoatem de acolo. să-l scoatem și... Da, nu va fi destul de complicat să... Nu știu ce înseamnă articolul 264 din ordonanță. Sunt perfect de acord cu dumneavoastră. Să bănesc că știți ce înseamnă investiție în eoliană. Da. știm, ideea care este să vă spunem că Nu vrem nimic. nici noi nu vrem să, dacă nici noi vrem să fim Nu, elegant. Noi nu vrem să vină. Cu lasă să Rămâne să acel 49 de ani. Ok. Rămâne acel articol, faceți formularea cum o doriți dumneavoastră. Ne consultăm și noi cu un jurist și Și vedem după și aceea rămâne asta să discutăm, să spunem. Așa. Noi am vrea să stipulăm în contract un termen de execuție. Ca să vă spun de ce. S-a mai întâmplat la noi în zonă, au venit, au cesionat, sau și în alte părți în țară, și nu au făcut nimic. Și au încurcat primăriile, au încurcat Consiliul Local, au venit alți furnizori și alți investitori de încredere și nu s-a făcut nimic. Sunt perfect de acord cu dumneavoastră, tocmai de Și asta... de-aia vreau să discutăm, să ne spuneți. Noi oferim o sumă anuală ca avans din suma totală, o sumă lună Da. ca avans din suma totală, da? Da. Și termenul de execuție, doar dacă ne garantați dumneavoastră, din punct de vedere al obținerii Păi, acelui și a terenului. Știți cum e ideea? Noi trebuie dumneavoastră să vă documentați și să veniți. Noi Noi nu punem la noi- nimic. noi- Noi nu punem la nimic. Doar să ne dați Da. un termen. Băi, nu 2 ani, în 5 ani, în 7 ani. Mă gândesc că... acolo, nu mai devreme de. Adică, Da, indiferent că se întâmplă, că nu se întâmplă, că începe execuția sau că nu începe execuția, am trecut un termen de la care se plătește redevența anuală stabilită conform ofertei. Corect. Deci este trecut acel termen. Nu mai târziu de. Este trecut că Exact. după aceea încep să ne plătească din luna viitoare. Nu, o să fie puțin, noi discutăm deja de Noi nu, este un termen, este zice că, de exemplu, Da, noi dăm după, de exemplu, nu s-a făcut nu mai târziu de. Adică după 2 ani, dacă nu Nu, 2 ani nimic, nu se poate obține. Da. ceva de genul. Trebuie să găsesc eu acum. Deci nu vrem să cădem în plasa asta. Am și să- spus, nu mai târziu de. Sunt condiționări care sunt date de punerea în funcțiune a stației de la Reșița, de punerea în funcțiune a stației de la Anina și așa mai departe. Ele sunt astăzi la un PIF pe 2029. Da? De la acel PIF, dacă totul corespunde și se întâmplă când trebuie, Aici- n-ar trebui să fie Aici probleme. aveți 2 și 4 ani din ce văd eu, dar ar fi aici la motive de încetare, situația în care eu altundeva nu am găsit, dar aici aveți 2 și 4 ani vis-a-vis de autorizațiile pe care trebuie să le obțineți. Da, e trecut un termen de 4 ani care, v-am spus, ține cont de un PIF care l-am primit anterior pentru o investiție la Ezveriș și termenul dat de transferție a fost punerea punerea în funcțiune 2029. Da. De asta sunt condiționat de... Mai ales că în eolian e mai complicat decât în fotovoltaic. Da, am trecut undeva 4 ani. Noi doar vrem să ne asigurăm că Eu așa zic. nu se cesionează pământul și nu se face nimic. Atât. Dar aici avem declarațiile noastre și aici, de fapt, se spune, vedeți, situația în care, în termen de 2 ani, de la data semnării, asociatul nu va obține avizul așa, de la operator. Da, aici de la... va fi 4 ani. Aici va fi 4 Și ani. aveți și 4 ani în care Exact, va obține autorizația de construcția de... construcție, da. Da, aici, Deci dacă- aici avizul Da, și aici e exact, construirea. exact. De asta zic, Avizul avem este una și autorizația- la exact. motive de La reziliere. motivele de Da. reziliere Da. sunt Da, sunt deci clare, exact da, la- da, știam că sunt trecut. Da. La articolul 9, cauză de încetare a asocierii, modalitatea de împărțire a rezultatelor. Am înțeles, deci după 4 ani dacă nu se... Nu. Deci pot, după 4 ani de zile, pot să nu încep lucruri, dar eu sunt obligat să vin să vă plătesc redevența care Am înțeles, corect, care o stabilit. Care o stabilit. E și o măsură de protecție pentru noi, dar și pentru dumneavoastră. Da. Acum, spuneți-ne, vă rog, ce se întâmplă după 49 de ani cu investiția noastră, dacă cumva... Le luați, ni le lăsați, cum să procedăm? În mod normal, după vechile tehnologii, update-ul pentru eoliană se face la 12-17 ani. Da. După noile tehnologii, update-ul se face la 25-27 de ani.
Practic, dacă în perioada asta 49 de ani se face cel puțin un update, perioada de viață, durata de viață a investiției ar trebui să se dubleze. Pentru că 49 de ani, pentru 49 de ani ne permite legea. Da. Poate tehnologia se schimbă în 2 ani de zile până începe să mutăm, va fi nevoie de 60 de ani. Nu ne permite legea să mergem mai departe de 49 de ani. Sigur, la final putem stabili o clauză dacă nu se face un upgrade pe eolienă la momentul respectiv, fie investiția vor rămâne dumneavoastră, fie noi ne obligăm să demutăm și să plecăm cu ele de aici. Mă rog, societatea, îmi doresc să ajung peste 49 de ani să mai prinde. Da. Am și o întrebare. Da. Am și o întrebare a mea astăzi. Dumneavoastră ați văzut parcelele? Da, am văzut. Da? Da. Știți unde sunt? L-am identificat, da. Acolo să fie nevoie de un studiu de drumuri pentru acces și așa mai departe. Trebuie să stabilim dacă trecem, pe unde trecem, dacă sunt proprietăți, dacă nu sunt proprietăți. Evităm să trecem prin proprietăți. Din ce reiese și nu sunt proprietăți. Nu. Pentru drumul de acces. Dacă cumva o anumită curbură, unui drum care trebuie reproiectat și așa mai departe. Palele eolienelor astea sunt foarte mari. Și sunt anumite zone care nu vor permite accesul fără care vor veni supralărgite, exact. știu și dinainte. Astăzi înălțimea la pală la un producător are 280 de metri. Este 280 de metri, vă dați seama ce înseamnă asta. Nu vă supărați că vă întreb, puteți merge pe teren să facem identificarea, să vedem dacă ați fost o comisie din 3 consilieri locali, să ne arătați terenurile. Dar nu am nevoie să mă am spus că am identificat, am spus că am fost în Facem și noi identificarea. Poate sunt proprietăți, sunt ale dumneavoastră. Eu discut Dacă proprietăți ale oamenilor. Nu sunt proprietăți, eu discut de extras de carte funciară, care e pe numele primării, dar nu e al meu extras, să vă spărați. Nu, dar și noi trebuie să identificăm. Că cere legea, să mergem pe teren, să facem identificare. Nu, la momentul predării mergem pe teren, deocamdată nu predați terenul. Păi nu predăm nici contract, nu semnăm, că facem identificarea. Eu nu am timp să merg, eu nu am identificat. Trebuia să veniți cu un studiu de soluție. Studiul de soluție nu se poate face cum? Nu știu cine va informa. Studiul de soluție se face în baza unei documentații, în numărul justificativ, unor certificate de urbanism emise pe numele beneficiarului și așa mai departe. Astăzi, să fac un studiu de soluție, fără să am un drept... Ne-am venit cu studiul de soluții. Cine a făcut? Discutăm, studiile de vânt sunt diferite de studiile de soluție. Nu, sunt două chestii complet diferite. Studiul de soluție îmi spune care este capacitatea care mă pot racorda în rețeaua energetică națională și care sunt costurile acestei racordări. Asta îmi spune studiul de soluție. Bine, acum a venit, o să veniți dumneavoastră, ne faceți vis-a-vis de ce am vorbit cu dumneavoastră cu eu să rămâne asta în 49 de ani să găsim o soluție, să vedem cum și ce. Da. Nu am o problemă să rămână amplasată pe terenurile primării. Nici mie nu rămâne, nici rămâne exact. Copilul, nu am nicio caz, problemă. Dacă nu se face un upgrade la momentul respectiv, suntem de acord fie să le înlăturăm, să le demontăm, să le înlăturăm, fie să rămână proprietatea. Stipulația asta. Puteți să ne prezentați și noi, să veniți cu o documentație de la firmă, de certificat fiscal, ceva. Dar să ne prezentați în Consiliu. Să știm și noi ce firmă, cu cine lucrăm. Astăzi toate datele sunt publice. Astăzi către primăria Iarna nu am nicio datorie. Nu, noi vrem să vedem, nu când spuneți dumneavoastră. Primăria, către primărie, să știm și noi cu ce firmă lucrăm. Hai să discutăm și celălalt. Mai avem un... Mai vreți să... Concesiunea. Da. Ok, cesiunea, să vă spun. Lucrăm cu un grup de firme. La un moment dat, banca poate să spună, ok, îți finanțezi investiția, 30%, dar ești obligat să începi mie contractul. Și spun de ce. Dacă eu am capacitatea tehnică sau administrativă să gestionez bine centrala, banca, ca să-și reinvestiția, a fost obligat să cesioneze contractul pentru un alt doritor, care e mai potent decât ești tu, da? Da? În momentul ăla, normal. Se vine, se respectă condițiile contractului, nu se întâmplă altceva, putem stipula, se poate cesiona cu acordul Consiliului Local, da? cu respectarea condițiilor prezentului contract. Da. Cesiunea se face numai cu acordul Consiliului Local. Cesiunea contractului. Vis-a-vis de procentul. Eu am trecut un procent acolo. Dar, haideți să vă spun, de ce am mers cu... Dar nu o sumă mai mică de... Dacă într-un an... Continuare, exact. Da, o sumă mai mică de... Anul trecut a fost un an eliptic în piața de eolian, în sensul că
vitezele și numărul de ore de funcționare a fost cu 40% mai mult decât ce a fost media ultimelor 5 ani. Da? Poate, în acel an, firma, da, are o pierdere pe proiectul ăsta. La nivel de grup, e profitabil. Poate are o pierdere. Nu e normal să vin să vă spun, participați dumneavoastră la pierdere, că nu aveți de ce. Și atunci aveți acea sumă minimă garantată, indiferent de ce se întâmplă. Dar ea poate să fie și mai mare. Păi normal că poate fi mai mare, adică profitul e mai mare. Adică A spus nu mai puțin de... Dar nu mai puțin de... Am specificat, nu mai puțin de... Nu vă supărați când vă întreb licențe de exploatare comercială de la Agenția Națională de Reglementare a Energiei. Nu se Aveți? obține acum. Ca firmă, cum veniți? Dar nu se obține acum. Trebuie să aveți. Nu se obține. Nu, pare foarte rău. Eu vă spun că Dar vă spun că nu trebuie. Am proiecte în curs și știu cum funcționează. Eu vă spun. Sunt licențele de funcționare, contractele Dacă de cum racordare. veniți Se fără pot licențe de obține exploatare? după contractele de racordare cu operatorul. Nu, după contractele de Raportul racordare. tehnic de racordare Nu, cu contract firma. Da. de racordare, așa se numește. Este contract de racordare cu operatorul local sau național, depinde în ce linie mă duc. Având în vedere că mă duc în tehnic de racordare. Nu, avizul tehnic este altceva. Nu, După avizul tehnic de racordare, am termen 12, nu este distribuitor local, este distribuitor național, pentru că rețeaua este de 400. Nu este distribuitor local. Este un aviz de amplasament. Studii de soluții, ne explicați Că tocmai v-am spus mai departe că nu pot fără o proiectare. Nu, fără o proiectare nu se poate Păi face. faceți proiectarea, că așa trebuie. Proiectarea Și ce? Pe ce? Și fac proiectarea și pe un an de zile îmi spuneți, știți, nu să de pot să vă dăm teren. După aceea aveți o Haideți să fie un contract între mine și dumneavoastră, plătiți dumneavoastră. Dacă nu mai dați acordul peste 6 luni după ce termin, am făcut o ortofoto. Nu. Am făcut o ortofoto, sunt 3 coordonate care se fac astăzi. Există un aviz de zbor care s-a emis pentru identificarea proprietăților, avem o dronă și așa mai departe. Sunt coordonate 070 la fiecare extras de carte funciară. Nu, fără o dată tehnică și fără o geometrie a parcelei, nu pot să obțin un certificat de urbanism. Nu mă pot duce nici la MAPN, nici la Autoritatea Românică Civilă din România să cer un aviz. Altceva dacă mai aveți careva. Eu aș avea cu domnul Moise să-i propun o propunere de-a mea. Procentul ăsta de 1% să încercăm după o perioadă să-l mărim. Nu. Îl mărim de acum, dacă doriți după o perioadă, nu vă și spun din ce motiv. Lângă ce înseamnă? Nu, îl mărim acum, dacă doriți. Dar nu pentru o perioadă. Noi nu vrem să ne înțelegeți. Noi nu vrem să vă punem prețe în roate. Știu ce înseamnă să aveți o firmă, știu ce înseamnă să fie profitabil, să aveți pierderi, dar ideea că după un timp, după dumneavoastră ce vă faceți niște calcule, după ce vă investiția avea o parte, O amortizăm. o amortizație, vreau. Eu în momentul în care mă să mă finanțez, doar că mă întreabă care sunt cheltuielile tale astăzi. Și eu spun că am o cheltuială variabilă care încă nu știu cât va fi. Nu pot face asta. Dar, în schimb, pot spune astăzi, vă dau 1,5% pentru că am întârziat. Dar mă răstă jumătate de procent. Eu am zice că 2%. Nu, 2% nu e mult. 2%, ascultați-mă. Astăzi, prețurile pe eolian, pe megawatt, repet, doar pe structură. Nu vorbesc de lucrări de pregătire a terenului și nu vorbesc de partea de EPC. Da? Sunt între 900 și 1.300.000 de euro pe megawatt. O să crească. Și o să crească. Lucrările de pregătire a terenului o să fie foarte mari. Partea de EPC este între 350 și 550.000 de euro pe megawatt. Costul unei stații de 400 cu 2 substații de 220 este 18 milioane de euro. Dacă păstrăm ritmul ăsta și la fiecare final de an eu vin și recuperez investiția, dumneavoastră nu mai rămâneți cu nimic din profit. Eu vă dau 1,5% din suma care îmi tasăm prin vânzarea de energie. Nu aveți treabă în cât timp le amortizez și așa mai departe. Adică sunt foarte transparent și foarte deschis cu dumneavoastră. Contrar a ceea ce crede colegul dumneavoastră. Ați mai făcut un studiu acum în urmă cu 10 ani. Atunci facem un felul următor, 1,5% și 200.000, tot acolo bine să știți. Și mai puțin decât. Nu, e 1,5% sau 200.000. Nu e și 200.000. Nu, da, sau 200, adică în caz că... Cum e cu 1% sau 15.000 și 150.000, nu mai puțin de 200.000. 175. 200.000, că dacă era 5% era mai mult, era 225 și rămâneam la 200, să știți. Sau o casă mare în geam spate, să vedeți. Gândiți-vă 200. Asta ca să mergem cu dreptul. 50 cu 50. Și o sumă rotundă. Da, deci dacă era... Bine, facem o sumă rotundă. Pentru primele 3 luni vom plăti ore de
mă rog, un avans mai micuț, din aprilie până la momentul depunerii studiului de soluție venim cu 25.000 de lei lunar pe fiecare dintre cele două societăți, după care, după obținerea, depunerea studiului de soluție, venim cu 50.000 și rămâne pe 200.000 de euro. E ok, nu? E ok, sunteți de acord? Un lucru foarte important, un lucru foarte important la Mai repede, vă rog o dată ca să După vă... obținerea avizului. Nu. Sau după ce Până la momentul depunerii studiului de soluție, care Da. e condiționat de obținerea anumitor avize, Da. vă plătim 25.000 de lei lunar. Da. Da? Începând cu 1 aprilie 2026. Da? Da. După depunerea studiului de soluție, vă plătim 50.000 de lei lunar. Sigur, toate chestiile vor fi transparente la fiecare 3 luni. Noi să facem o informare către dumneavoastră cu stadiul, cu ce s-a depus, cu ce s-a obținut și ce urmează să se întâmple. Exact, sunt contabilități diverse. Și 200.000 de euro pentru fiecare societate ca și relevanță din momentul în care ajungem la cei 4 ani de zile și... Da. Și atunci veniți cu alt draft, în care sunt prevăzute condiții. Da, o să vin, O să modificăm, noi le modificăm dumneavoastră, Să sigur că veniți da. cu alt draft. Nu am nicio problemă. Da, o să- Eu atât am avut, să știți. E în regulă cu scoaterea vânzării. Nu. Ăla trebuie să-l Aia zic, da, Nu, nu, articolul rămâne, doar că modificați după dorința dumneavoastră. Nu pot, eu ca societate comercială nu pot fără drept de proiect, fără să fie ce se întâmplă cu proiectul. Dar aia la terminare. Cum? Aia la terminarea contractului. Nu, oricând. Dar nu se vinde. Nu se vinde. Oricând are dreptul. Nu am drept. Am drept. Adică sunteți, dacă vreți să vină, sunteți primul care... E obligatoriu. Aia e obligatoriu. Asta o discutăm Gândiți-vă și dacă ar fi să... cu un avocat Exact. și dacă ar fi să vină în momentul în care el are investiție pe evaluarea lui cu totul și cu totul. Dar cine nu a să vândă teren aici? Astăzi un teren, cum e cel de aici, nu Tot de teren. dau exemplu, 3.000 de euro hectar. Da? Vă cunoaște. La lucru, așa, grosomodo. Dacă vin și fac investiția în el și am drumuri și am acces și am 2-3 oliene montate, poate valoarea lui va fi 10 Păi dumneavoastră puteți după 4-5 luni să faceți chestia asta, să propuneți pentru cumpărarea terenului. Dar nu pot. Nu pot să Și nu înțelegi, simplu. Dar dumneavoastră vreți să vindeți vreodată, nu eu să vreau să-l cumpăr. Da. Pe mine nu mă interesa să-l cumpăr, să dau 1 milion de euro Exact, pe așa a explicat omul. Dacă Pe mine nu mă interesa să-l cumpăr. Eu asta mă întrebat la Eu am o problemă să nu vreți să să-l vindeți al cuiva decât eu. Da, corect. După ce se face toată investiția, din normal, O o să mă ușoare. protejez și eu. Ca să vă apărați drept. nu găsim o modalitate juridică pe un Chiar dacă nu era prevăzut în contract, conform ordonanței, articolul 264 stă în picioare. Dar nu lucrurile de bune credință. Pentru mine, ca și societate comercială, da, dacă îmi garantați dumneavoastră. Nu, dumneavoastră nu îmi garantați. Ordonanța spune destul de clar. Ordonanțele toate știu cum sunt interpretate. Vreau dumneavoastră să garantați. Ordonanța spune destul de clar. Și ne prezentați și nouă când veniți cu documentația respectivă, situația, certificat pe ce alte acte și impozite. Să știți cu cine avem de lucru. Mai există întrebări? Să vină să ne prezinte documentație. Propune unul dintre voi Să ne prezinte domnul primar. documentația Vă rog, dacă sunt alte nelămuriri, mi-e foarte cu greu firma, să știm și noi firma, situația firma. Aia vreau să vă să le dați anumite Mi-e lămuriri. foarte greu să vin săptămânal și aș vrea să toate nelămurile să fie... Aduce și nouă documentația de la firmă, când veniți, situația, certificat fiscal, taxe și impozite, tot. Credeți că firma va interesa grupul din care face parte? Nu ne interesează despre proprietarul suprafeței Consiliul Local și Comunal Ablanița. Asta, conform legii, trebuie să ne prezentați copii din tot ce cereți. De ce nu doriți să veniți? Eu ceea ce spune legea, nu vă trebuie. Toate astea au fost transmise. Dar nu voi transmite, eu vreau să le am eu în față, n-am încredere. Eu răspund pentru votul meu. Nu vă spărați. Nu vă supăr, eu răspund. Dar dumneavoastră trebuie să veniți cu o Eu nu documentație. pot să vin să vă caut pe dumneavoastră personal să vă spun asta. Nu, dar dumneavoastră trebuie să prezentați și toate, cu cere legea, certificat fiscal, tot. Dacă Asta o să ne... dumneavoastră să Nu trebuie să fie Normal, tot. Sau lucrurile astea.
vrea să le depună. Să știți, Era mai să participe la o licitație. Nu vă spărați, ca să fie obligatoriu să vină. să știți noi cine avem de fapt. Nu, trebuie să pun Să punem la vot dacă sunteți de acord. Modificări. Modificările astea care ne-am spus. Ce sunteți de acord, ce s-a Doamna spus. secretar, dacă îmi permiteți, ce ați notat, doamna secretar, ce ați notat acum, transmiteți pe mail și să facem modificări, să le puteți spune. Da, cum să nu, eu după Orice ce ajung în modificări. birou, eu Da. să modific. Singurul aspect rămâne acea preemțiune în care trebuie să găsiți dumneavoastră formulă juridică, să fie Dar nu se găsește acolo. să fie confortabil și pentru știu. Da, Cu să- respectarea. cu respectarea codului Pentru- Aici nu e o problemă. și Exact, a dacă codului scrieți administrativ și... Cod administrativ. Administrativ, civil și penal. Da. Ca să fie domnul mulțumit. Bănuiesc Acum că- știți că aveți dreptul la terenul aferent clădirilor, atât. Cum? Conform cu articolul 264. Cât teren credeți că e afectat de fiecare olian? Păi cine, auzi, Petre, a zis că nu mă bag, da. De ce? Da, hai, întrebare ca la școală, da? Deci vrei să se respecte 264 din codul administrativ, da? Așa. Și atunci, acolo spune, da, că cei de bună credință, da, care... Eu nu sunt constructor. Întrebare de baraj. Cine e constructorul de bună credință în cazul de față? Are dreptul numai asupra clădirilor, atât, dar pe teren. Dar are la toată suprafața. Așa spune. Nu râde că nu citeți articolul. Râde. Că așa s-a pus cu terenul acolo și la tot. Dar nu se poate E tot aia, dom'le. E tot articolul ăla. Pune la vot. Modificări la Să punem la vot. Modificări și atât. Modificări de gândire al treabă. Mulțumesc frumos. Mulțumim și noi. Și vreau să fac o solicitare mai V-am deranjat, a fost mai rău. Nu știu ce s-a întâmplat. Eu? După ce el vă solicite către primărie. Eu nu știu ce lucrăm ca consilier local, poți să cere identificarea terenului. Da, faceți Da, dumneavoastră. o comisie și mă demonstrez că terenul cu proprietății oamenilor.